înțeleg încă prea puțin importanța achizițiilor din grădiniță și uneori grăbesc copilul către achiziții de cunoștințe. E drept, există plângeri în societate că părinții încearcă să impună profesorilor anumite cerințe. În această dispută există însă și o certitudine. Șansa ca celui căruia îi pasă mai mult de copil să fie părintele este mai mare. Însă a fi interesat de ceea ce se întâmplă cu copilul tău la grădiniță sau la școală nu te califică automat ca pedagog. Desenul reprezintă pregătirea ideală pentru scris. În caietele elevilor din pedagogia Waldorf, aceștia desenează muntele pe care pornesc călătoria cunoașterii. Muntele devine litera A în zile succesive de marcare repetată a conturului, a liniei muntelui. Dă-i voie să deseneze fără a-l critica. Pentru viața lui viitoare nu va mai conta că la 4 ani, 3 luni și 2 săptămâni a desenat aiurea frunza din fața lui. Sau desenează împreună cu el, condus de el și făcând întocmai ceea ce el îți sugerează. După ce te asiguri că ține corect în mână creionul, îți poți ajuta copilul să se acomodeze cu semnele de bază. Cercuri, linii drepte, linii oblice, semicercuri și abia apoi literele. Copilul se va acomoda în ritmul lui și va învăța cum să-și coordoneze mișcările înainte să treacă la scrisul cu semnificație. Atunci când începe să scrie, copilul dobândește treptat încredere în el. Cheia este să nu fie forțat. Începe cu numele lui, ajută-l, ascultă-l, explică-i. Nimeni nu poate învăța atunci când îi este frică. În copilărie, copiii își adoră părinții, obținerea aprecierilor este importantă și asta le aduce bucurie. Ajută-l să scrie prin joc. Poți alege diferite cărți sau jocuri cu litere mari, desene, cuburi, jucării, care să-l familiarizeze cu literele. Pentru că, nu uita, nu există modalitate mai eficientă decât învățatul prin joacă.